nous. Dá-se meu bombone com chocolate, né? Mas nem bombone. Ei, nous, fato, c'est passé. Nous sommes à quelques kilomètres des plages de la mer Noire. Derrière ces murs, pendant plus de 30 ans, des enfants ont été envoyés à la mort. Ceausescu voulait des enfants pour la Roumanie, beaucoup d'enfants. La contraception, l'avortement étaient interdits et les femmes étaient censées donner au moins 5 enfants à la patrie. Les enfants beaux et bien portants étaient de toutes les cérémonies, de toutes les photos officielles. Les autres, ceux qu'on ne voulait pas voir, étaient expédiés vers des centres comme celui-ci. Des centres, on en a dénombré 80 depuis les événements de 89. Ils recueillaient, si l'on peut dire, des enfants handicapés, souffrant de malformations ou de malnutrition, ou des enfants abandonnés le jour même de leur naissance par des mères trop pauvres pour les nourrir. D'autres enfants ont été placés ici par décision d'une commission médicale parce qu'il n'y avait pas de place pour eux ailleurs. Chaque jour, une dizaine de femmes s'occupent des 220 enfants du Home. Les moyens dont elles disposent sont dérisoires et elles côtoient la misère depuis trop longtemps pour céder à la tendresse et à la pitié.
Selon les registres du foyer de Negru-Voda, 160 enfants sont morts pendant les 3 dernières années, les plus terribles de la dictature. Depuis la Révolution, les pays occidentaux ont fourni à la Roumanie une aide alimentaire importante. À Negru-Voda, on a vu arriver des camions chargés de vivres venus de Belgique et de Suède. Grâce à quoi, l'alimentation des enfants s'est améliorée peu à peu. Ramona a 8 ans. Ses parents l'ont abandonnée à la naissance. Ses jambes mal formées la condamnaient au lit. La chaise roulante qu'elle vient de recevoir a élargi son espace de liberté. Pe mămica ta o cunoști? N-ai văzut-o niciodată? Și cine te îngrijește pe tine aici? Femei, Care femei? uite de aici. Și sunt mămicile tale? Tu așa le spui? Cum le spui tu? Nu știu. Nu știi? Dar pe cine iubești tu? La plupart des femmes ont vécu dans ce home les années les plus sombres de la tyrannie de Ceausescu. Doamna Maria travaille ici depuis 15 ans. Dumneavoastră aveți copii? Da, Câți? 2 copii. Ca mamă și ca femeie, cum puteți să suportați situația de aici? Ne-am dat seama că nu avem încotro și trebuie să stăm aici, să lucrăm aici și nu avem încotro. Nu avem altă posibilitate. Nu puteam să facem absolut nimic. Ne consideram chiar și foarte mici și nu puteam, noi aveam nădejde de la alții și nu putea nimeni să ne ajute în situația asta. Toată lumea, toată țara era în situația asta. Pentru ce nimeni din sat nu a povestit niciodată turiștilor care veneau aici ca să denunțe situația de la orfelinat? Le era frică. Toată lumea știa că nu are voie să vorbească ce greutăți avem noi în țară. Și așa știa oricare, de la cel mai simplu om până la... Pentru că era securitate, peste tot, poliție. Le problème majeur à Negru-Voda, c'est le manque d'eau. Les canalisations sont défectueuses. Il n'y a de l'eau que 2 heures par jour et tous les sanitaires sont hors d'usage. Chacun n'a droit qu'à un bain par semaine et l'eau d'une seule baignoire doit servir pour 30 enfants.
Les jours où il ne pleut pas, les enfants qui peuvent se déplacer, handicapés ou non, se retrouvent dans la cour. Ils y passent la journée à ne rien faire, nus, à moitié habillés, ou pendant le temps du tournage, revêtus de pyjamas offerts récemment par une organisation suédoise. Daniel a 20 ans. Il souffre de malformations congénitales. Il a été abandonné le jour de sa naissance. Il avait 3 ans quand on l'a placé à Negruvoda. Ses parents ne sont jamais venus le voir. Il y a 3 mois, des Suédois lui ont offert cette chaise roulante. Pour les enfants, c'est devenu un jouet, le seul jouet qu'ils aient jamais eu. Ce faci tu ziua aici? Toată ziua, ce faci tu aici? Ce? Aici. Ce faci tu ziua? Stau cu copii, am grijă de ei. Femeile se duce și ele la treabă. Numai atât? Femeile nu mă bate, nu nimic. Nu mă punem nici la treabă, nu nimic. Doar stau cu copii, atât. Știi ce s-a întâmplat în România în decembrie, în timpul Revoluției? Decât am auzit de la femeie. Da. Zicea femeile că a murit Ceaușescu. Și zicea că nu mai ține cu noi. Cum a murit Ceaușescu? A murit? Cum? Nu, mi-a povestit femeile, dar nu știu cum a murit și... Dar acum știi cine este președinte în locul lui Ceaușescu? În locul Ceaușescu? Nu mai știu. Nu, eu parcă zicea că o să bage altul Ceaușescu. Hai să fie mama noastră și tatăl nostru. Asta ce e, Costel? Floare. Floarea. Când îl întreb pe el, o să facem acum. O casă frumoasă. Bine, tu ai ghicit înainte, dar ai răbdare să vedem dacă știu și ceilalți, bine? Așa e tu casă. Le nouveau directeur, mis en place après la Révolution, a pris l'initiative d'ouvrir un local à quelques enfants. Pour la première fois, ils se sont retrouvés face à un tableau noir. Tot aici? Casă. Și asta ce e? Ușa. Și asta? Geam. Da, Costel. Cum știi tu? Geam. Pour que cette expérience porte ses fruits, il faudrait faire appel à des pédagogues. Mais l'État roumain a d'autres priorités, et jusqu'à présent, c'est à l'une des femmes de l'équipe de service qu'incombe la mission d'instruire les enfants. Ai uitat? Am uitat, da. Aia, nu. Ai răbdare. Nu știu cum rău de Constantin a 15 ans. Seamănă? Seamănă. Și iar de aici. Iar. Păi fă și mai. Ses parents l'ont abandonné à la naissance. Il ne les a jamais revus, mais il s'est inventé une histoire. Așa, deci ce-ai făcut tu aici? Că eu nu i-am făcut acolo, dar văd că tu ai făcut. Mămica ta nu vine să te vadă? Nu mă vadă. De ce? Nu vrea ea. Stă acasă. De ce? Stă acasă. Ce faci acasă? Face mâncare. Pentru cine? Pentru mine.
Și ți aduce mâncare? Mi-aduce la vizită. Când vine în vizită? Sau mâine vine. Mâine o aștepți? Ai vorbit cu ea? Da. Unde ai vorbit cu ea? Eu cu mama am vorbit. Cu mama ta? Unde ai vorbit cu mama ta? Mi-a zis că vine la vizită. Mi-aduce cozonac cu ouă, cu ciocolată. 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10. 10. Ia, Șaban, Șaban. Știi ce e ăsta cumva? Așa, bravo. Și ăsta? Adrian a 9 ans. Lui aussi a été abandonné à la naissance et placé par décision de la commission médicale. Mămica ta a venit la tine? Ce? Mămica ta a venit la tine? Ce faci tu ziua aici? Stau. Și ce faci când stai? Ce-ai mâncat tu astăzi? Care? Ce anume? Pupus. Ai fost vreodată acasă la tine? Ia, scrie după care știi tu să o scrii mai bine, da? Așa. A, scrii bine, lasă așa. Altul. Nu pot. Aurel a 9 ans. Il a été abandonné le jour de sa naissance. Il ne souffre d'aucun handicap apparent. La commission médicale l'a envoyé ici, faute de place ailleurs. Les parents d'Aurel vivent à 100 km de Negru-Voda. Ils n'ont jamais souhaité rencontrer leur enfant. Casa ta unde este? E acolo. Ai fost vreodată la tine acasă? Da. Cu mămica? Dați, era, m-a luat cu mașina. Avea mașina albastră. Eu. Și a venit singură mămica? Mămica și fras. Tata nu a venit? Da. Câte zile ai stat acasă la tine? Mult până m-a dus cu mașina. Nu i-ai spus mămica să te țină acasă? Am tăci. Îți place aici? Nu. Ce nu-ți place aici? Acasă De ce nu vrei aici? îți văd copii. Nu înțeleg. Mă uite să bate copii. Pe cine iubești tu aici? Pește. Claudiu, spune-mi ce este aici. Copil. Copil. Ia tăia are o mână aici și aici. Asta de aici, ia tăia mână. Claudio et Claudia sont jumeaux. Ils sont âgés de 11 ans. Asta e două. Leur mère les a amenés elle-même à Negru-Voda, où elle avait déjà abandonné 2 autres enfants. Depuis, elle n'est jamais revenue. Doi mâini. Ăsta două mâini. Și cu asta? Cu 2 și cu 1 cât fac? Numai o mână aici. Da. Dar aici ce este, Claudiu? Acolo? Casă. Casă. Este casa ta? Cum arată casa ta, Claudiu? Se deschide ușa. Și când se deschide ușa, unde intri? Acolo în casă. Și ce ai tu în casă? Nu știu. Gâștele. În casă? Și ce mai ai în casă? Nimic. Am cocoșele. Da? Și mămica ta este tot în casă? Tot în casă. Și tăticul tot în casă? Tot. Și tu ai fost în casă cu mămica cu tăticul? A fost. De câte ori? Am stat Mult? Mult.
Câți ani? Eu sunt de aici. Ia mânuța. Nu vrei. Hai, pasul. L'on peut dire de certains déchets qu'ils sont irrécupérables. Jamais à propos d'enfants. Ni de ceux-ci, ni de ceux qui croupissent dans leur chambre, liés aux barreaux de leur lit. À Negru Voda et dans d'autres orphelinats de Roumanie, des enfants mourront encore si nous ne faisons rien pour les arracher au silence et à l'indifférence qui les entoure.